Ieri lumea a ieșit în stradă pentru că a fost ziua Europei, 9 mai. Eu cred că dacă nu vă spuneau organizatorii că e 9 mai și e ziua Europei, nu știați. Ce e ciudat e că de 9 mai ieșiți în stradă cu stegulețe, dar 1 decembrie stați acasă. În restaurante nu sărbătorește nimeni. Avem cel mult o paradă militară în care vedem arme și soldați. Dar de 9 mai ieșim în stradă, frate. Că așa e românul. Nu știe să se bucure românește, trebuie să se bucure europenește. Și acum să vă explic ce avem noi azi la candidații care sunt pentru președinție. Avem răul cel mic și răul cel mare. Ia uitați. Pac, pac. Amândoi sunt la fel. Așa îmi spune, da? Adică doi cetățeni europeni, români, care se luptă pentru acest post de președinte. Și mă gândeam ce ușor suntem de păcăliți sau de păcălici sau manipulați. Să vă explic de ce. Unul din ei n-a mai fost în funcții publice. N-a condus țara, are un partid de acolo cu 10, 15, 20%. Celălalt, da, este în funcții publice. De 6 ani de zile conduce Bucureștiul. Ce a făcut pentru București? Zero. Aveți spitale? Nu. Aveți poduri? Nu. Aveți infrastructură mai bună? Nu. Aveți apă caldă? Nu. A construit el un spital de suflet pentru copii, să zică, Doamne, uite care treabă, eu am copii, mă preocupă sănătatea lor, din toți banii ăștia care avem noi, 2 miliarde, nu știu, frate, dacă nu ne ajung, mă duc și mă împrumut de la bancă și vă construiesc un spital avion de 100 de milioane de euro. N-a făcut lucrul ăsta. De ce sunteți ușor de păcăliți și voi, și eu, poate că sunt din același popor, este că de 20 de ani, partidele aflate la putere, PSD, PNL, UDMR, USR, exact asta fac. Ne manipulează pe toți, ne lasă să ne batem cap în cap, în timp ce ei stau astăzi la o cafea, la o țigară, la un mic și râd de noi, băi, la ce proști-s români ăștia, ați văzut? Ăia se bată pentru Simion, ăia se bat pentru Mucușor. Diferența dintre ăștia doi candidați, care par la fel. Bine, unul zicem că e golan, că mă înjură, dar să-mi spună mie care dintre voi, când conduce și ați văzut, vrea să intre unul în el din greșeală sau mai asta, nu înjură. Ați înjurat-o pe social, că voi când era pe Facebook și acum nu recunoașteți. Deci așa, da? Sunt la fel. Problema lui Mucușor este că are în spate astăzi toate cele 4 partide. Alea care ne-au furat 20 de ani cu Băsescu și cu Iohannis. 20 de ani în care viitorul nostru n-a fost unul luminos. Deși de fiecare dată cineva, sistemul, partidele, televiziunile ne spunea că să alegem răul mai mic. Care era la fel. Da? Am ales răul mai mic și ne-am ales cu răul mai mare. Nu am fost noi păcăliți? De ce mă sperie pe mine situația actuală? Este că vă este atât de frică de schimbare, încât sunteți hotărâți să stați sub pat de frică, să vă tremure chiloții, că vine Simion și vezi, Doamne, vă mută blocul la ruși. Nu îl poate muta, fraților. Ați uitat că un președinte are niște limite? N-ați uitat. Dar ce mă sperie și mai tare este că candidatul Mucușor are în spate PSD-ul, PNL-ul, UDMR-ul, USR-ul, cu toate mijloacele, cu toți banii pe care noi îi dăm partidelor în fiecare lună. Da, știați că, de exemplu, PSD-ul
primește undeva la 3 milioane jumate de euro pe lună de la AEP? Nu știați. Știți ce face cu ei? Și PNL-ul, și UDMR-ul, și USR-ul îi împart aproape pe toți, după ce își scot din cheltuieli chirii și mașini, îi împart televiziunilor. De ce credeți voi că televiziunile astăzi, Pro 5, nu atacă deloc candidatul Nicușor? Deloc. Nu-l atacă deloc. Îl ridică în slăvi. Deși, acum 2 săptămâni, toate televiziunile îl criticau. Păi nu poți să fii azi alb și mâine negru. N-ai cum. Decât dacă primești bani. Și aceste televiziuni au primit bani. De la cine? De la aceste partide care se află în spatele lui. Dacă ar fi fost independent și nu l-ar fi susținut nimeni, doar donatorii aia care îi ține el ascunși și nu-i arată că nu vrea să fie atacați, Nicușor ar fi avut o altfel de credibilitate. Poate aș fi înțeles, bă, e independent. Nu are niciun partid în spate, este susținut de oameni onești, de bucureșteni care, cât de cât zic ei că mai au câte o boldură și câte o panseluță, deși ați văzut Cismigiu, boldurile cad în apă. Am văzut acum câteva zile un reportaj, avea pusă bandă din cauza că era o crăpătură și cade. Așa sunt toate parcurile care eu le-am vizitat și anul trecut îs la pământ. Dar mă rog, trecem peste asta și revenim. Dacă ar fi fost independent, fără susținerea partidelor, aș fi spus, bă, interesant, uite, avem un candidat care nu este susținut de partidele care ne-au jegmănit și ne-au adus țara astăzi, în situația în care suntem. Ieșim în stradă și nu știm pentru ce. Suntem împinși de la spate de alții care știu ce vor de la voi, să vă manipuleze, să ne prostească pe toți. Așadar, atunci când veniți și săriți voi la 2 mai de Ziua Europei, să vă gândiți că un candidat are 4 partide în spate, alea pe care le blamați voi de fiecare dată și pe care acum din nou le alegeți. Le mutați dintr-o parte într-alta, cu mențiunea că astăzi în fața lor este un alt om, o marionetă de fapt, pe care ni se propune să o alegem pentru că este rău mic. Când rău mare e la fel, da? Vedeți? Dar atât de ușor este manipularea asta făcută când ai bani, într-adevăr, când ai bani poți să muți munții. O zi bună!